Din nou în direct pentru partea a doua a emisiunii de astăzi. Începem în forță cu unul dintre subiectele zilei de ieri. La conferința de presă de la primărie am aflat că domnul primar Ion Lungu este asemeni lui Alex Velea, nu? Eu vara nu dorm. Ah, da. Ceva în genul ăsta. Adică domnul, nu are, domnul primar Ion Lungu nu mai are somn. Nu mai are somn când se gândește la Suceava, la sărbătorile pascale și la trafic. Deci când sunt cele trei componente, somnul domnului primar se transformă în coșmar. Se trezește plin de sudori. Asta mă aduce aminte de alt banc, dar în fine. Și urmează să fie făcute modificări ale circulației pe Calea Unirii, ce urmează a fi adoptate de municipalitate. S-a făcut deja un studiu, s-au lansat deja niște discuții. Și eu spun ce am înțeles. Dacă greșesc, te rog frumos să mă corectez. Ai și ziarul la care scrii și la în față poți să... Deci, odată se revine, țineți minte când, când au făcut cei din administrația locală o vrăjeală și a ieșit o prostie? Când au eliminat semaforul de la Carrefour. Da, și Ambro, ce acolo? Nu, semaforul spre stânga, către Carrefour, cum mergi către... Așa, și către spre București. Ambro, de, da. Au sunat oameni de la Ambro. Domn primar, chiar vreți să ne omorâți pe toți, că am avut două accidente în două săptămâni. Chestii de genul ăsta. Cumva, ca să intri pe acolo, te învârteai ca nebunul pe zona aia, făceai giratoriile. Lucru care l-am făcut și îl înțeleg. În țări civilizate, într-adevăr, funcționează chestia asta, dar... Știți, bulevarde de alea foarte mari, foarte largi, pasarele, ai ratat ieșirea, te mai învârți încă vreo 5 km, dar e treaba ta. Dar oricum la noi s-a mai încercat chestia aia și s-a arătat că e o prostie, că nu funcționează. Sau că funcționează chiar mai prost decât era. Iarăși, aceeași poveste în care e în dezavantaj și ăla și ăla și ăla, în avantaj e mall-ul. Eu cel puțin așa percep. Inclusiv ăștia de la bazar, de la Grand Bazarul nostru, de Suceava, da. Sunt în dezavantaj. De ce? Ca să fie în avantaj mall-ul. N-am înțeles de ce în orice ecuație trebuie să iasă în avantaj mall-ul. N-am priceput, nu pricep, nu vreau să pricep de ce trebuie să fie avantajația aia de acolo. Le fac și pod, le fac... Adică, cum să spun, toate avantajele posibile. Dar apar acum ca și idei de fluire și am văzut așa prime reacții. Dom'le, că se desfințează trecerile de pietoni de la Ambro, de la Dedeman sau cum se cheamă trecerea de pietoni, dar o mută cu 5 de metri mai încolo. Adică cine a făcut studiul ăsta? Niște domni. Și poate și niște doamne, că să știi că nu e complicat, nu trebuie să fii de sex feminin sau masculin ca să faci studiul. Cu benzi care să de nu știu ce, cu benzi pentru el alți. Cum vrei să-ți răspund eu la întrebare? Pe păi etape? Nu știu, natural, ca Mihai Chira care oricum... Nu, că e complicat aici. Na. De ce trebuie de... Hai să o operăm, de ce trebuie... Că așa poți și eu să fiu dual, trua, trial, ce vrei tu. Ai pus o întrebare interesantă, de ce de fiecare dată mall-ul trebuie să câștige? Foarte interesant. Asta e senzația mea. Foarte interesant. Hai să râzi, nu-i numai senzația ta. Sau de ce mall-ul nu trebuie să piardă? De ce, după sensul ăsta, giratorul s-a făcut atât de mare și de frumos ca toate mașinile, autobuzele, să ducă toți sucevenii în fața ușii de la intrare de la Iulius Mall? Nu a înțeles nimeni care e ideea asta. S-a vehiculat... N-am zis mall, n-am zis și numele. Mă las, hai, nu, las, trec pe la caserie, că mă terminați cu chestia asta. Povestea este destul de simplă. Și are așa o leacă uz de alt miros de, nu știu, poate avea miros penal la un moment dat. Pentru că e cam cu sută cața albă. De ce trebuie să le duci omului până la poartă clienții? N-am înțeles. De ce băi, trebuie... duci și de cu ce trebuie să... ale statului stai, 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 păi nu, că aici e marea golănie, știi? Aici e marea golănie. Am pus și două instituții ale statului acolo. Păi ce e acolo? Păi acolo, la cantina de la Iulius Mall, da? Da? Și jos de la magazinele alea pe unde să te duci să-ți iei lucrușoare care sunt câteodată mai ieftine decât în bazar. Da, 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 e serios. Mă de aici. Ce vorbești? Pă,
Neam Marius, uite-te în ochișorii mei. Deci cei drept n-am mai fost de mult în bazar. Așa. Și deși mai de mult n-am mai fost în mall ăsta de care vorbești. Lucrurile sunt foarte ciudate acolo. Deci nu prea e în regulă. Hai ca să înțelegem. Nu prea e în regulă. Că nu prea intră autobuzul pe la poartă, pe la Carrefour, da? Și nici nu te duce până la tine la acum ați și bazar. Pune barieră ca să nu mergi. Și barieră. Na, nu mai contează. E, lucrurile sunt ciudate. Din perspectiva aceasta, lucrurile sunt foarte ciudate. Pe de altă parte, vorba ta, de ce de fiecare dată mall-ul trebuie să câștige? De ce Iulius Mol trebuie să... în orice combinație Iulius Mol trebuie să... Da. E interesant. Trebuie frumos data viitoare. Mercuri la viitoare. Eu am să-ți aduc aminte. Mercuri la viitoare, la conferința de presă a domnului Lungu, te rog să-i adresez această întrebare, să vezi care e răspunsul. Eu îl intuiesc. Pentru că Ion Lungu, de fiecare dată, susține că Iulius Mol a făcut o atât de mare investiție în Suceava și a scos zona aceea cu IFA dintr-un mare cacao, încât cineva are un interes acolo, e clar. Dacă domnul Lungu poate lămuri, e ok, poate să o facă. Cred că domnia sa este singurul în măsură să explice de ce s-a făcut pe banii, de ce se face, de ce se plimbă da, pe banii noștri, pentru că noi subvenționăm niște băieți se plimbă pe acolo pe la Iulius Mol. Poate domnul Lungu să răspundă la ce se întrebă și uite, miercuri la viitoare mi-aduc aminte și am să te rog să-i adresez întrebarea domnului primar. S-ar putea face foarte multe. S-ar scrie kilograme de hârtie și zeci de kilograme de cenară s-ar folosi pentru subiectul ăsta. Dar mergem mai departe. Povestea aceasta cu zona de la bazar de acolo este foarte, foarte încălcită. Ai văzut-o și tu. Povestea aia cu stânga la Carrefour. Ei, ea a fost inițial gândită într-un fel, după care lucrurile au început să degenereze, da? De ce? Din semafor în sens giratoriu, din sens giratoriu în semafor, trecere de pietoni, deci semafor, trece de pietoni, sens giratoriu după 10 metri, este absolut cumplit. Nu poți gestiona o asemenea ecuație rutieră. Decât dacă este foarte relaxată circulația. S-a dovedit foarte greu. A fost domnul Lucian Hașovski la 90 de minute exclusiv, aici la Bucovina TV, și a spus clar, 60% din cei care traversează acea zonă o fac pentru că sunt nevoiți. În tranzit. Sunt nevoiți. În tranzit. Deci n-au nicio treabă. Domnul Lungu, ai să fii uimit, domnul Lungu, seniorul, nu juniorul, că juniorul se oprește de multe ori la Iulius Mol, că are interese financiare acolo. Dar nu înțeleg ce la ce în discuție, nu e cazul. Stai bine ca să pricepi. Da. Da. Omul și-a închiriat acolo în spațiu, are o cafenea, astea sunt interesele financiare lui. Ce cu tine? Că nu e... Da. E publică treaba, nu e... n-am descoperit eu săptămâna trecută. Domnul Lungu senior se duce către casă. Domnul Lungu, primarul, nu are treabă cu zona aia. Pe el îl deranjează, de-aia e sudori, că vine vara și va face de acasă, de la Prelipca până la primăria Suceava, în capul celălalt, zeci de minute. Și el este primarul Sucevei. El asta gestionează. Închipuiți cam cum îl înjură oamenii când îl văd în trafic stând acolo. Ăsta este adevărul, Marius. Pe el nu-l doare foarte tare că numai... Dacă el locuia, unde are domiciliu acum. Dar el ducea acasă în fiecare zi. Dacă prinde două blocaje, nu-i mai arde de venit la serviciu a doua zi. De-aia vine domnul Lungu dimineața, la serviciu la ora 6:30. Și îți explic foarte... Adică, dacă vrei să fii cinstit... Eu cred că după emisiunea asta, asta e ultima emisiune de joi pe care o facem împreună. No, ok, Marius, tu m-ai întrebat. Omule bun, vrei să te mint? Eu te mint. Îți spun că asta e situația, nu se... Bă, asta e adevărul. De-aia vine domnul Lungu la ora 7 la serviciu, că prinde gaură acolo. Nu vine pe trafic. Nu vine pe trafic. Dacă s-ar porni de acasă, să ajungă la ora 9 la conferința de presă, s-ar porni ca un om normal din Prelipca la ora 8, e la ora 11 ajunge acasă, la serviciu. Că n-apucă. Asta este adevărul cu zona mol. Ce se întâmplă acum acolo se cheamă cârpeală. Asta nici măcar cârpeală. Acum se încearcă. Se încearcă. Aici tu încerci, practic, prin chestia asta, hai să mai direcționez. Deci nu-i cârpeală. Și mi-aduc aminte de un alt banc. Era un tip care avea o mare problemă. Și anume, țeava lui era găurită. Și după ce s-a dus la doctor să-i explice ce și cum, doctorul întreabă, auzi, știi ce? Nu mai am ce să mai rezolv la problema pe care o ai tu. Singura chestie este să te duci la Dumitru Fărcașu și să te înveți cum să ții degetele, ca să... Știi? Cam așa e situația asta care o avem noi aici. E o țeavă găurită, n-ai ce să cârpești. Aici trebuie să te joci din degete ca să reglezi cât de cât traficul să funcționeze pe acolo. Iar singura soluție viabilă este șosea de centură, da? Zonei metropolitane Suceava, da? Adică acum e un sfert. Am 6 mesaje de când am început noi povestea cu 6 mesaje. Dar zi-mi, joia viitoare e clar, nu mai facem emisiune. Da. Nu mai care-ți devine? Ce? Trece-ți la următorul subiect. Pentru noi, da.
Pentru noi, da, dar nu-i de bine pentru așa. Înțelegi? Da. S-ar putea să nu cadreze cu o parte a poliției editoriale, ca să zic așa. Mai. Da. Ai vrut adevărul, Marius. Eu nu am vrut. Păi, venit. Nu ai venit și mai strânit. Că eu nu aveam asemenea subiect deci, până de zi. Eu spun următorul lucru. Ai grijă ce spui. Avem o problemă în Buricul Târgului. Da, acum acolo este Buricul Târgului. Din totdeauna. Păi nu e Buricul Târgului din vari motive. N-are sens să comentăm altfel. E clar, după cum spuneam, primarul Sucevei are probleme de în ceea ce privește somnul. A zis-o foarte clar în conferința de presă și mă gândesc cum va putea fi rezolvată această problemă. Bine ai întrebat la conferința de presă. Ok, se vrea să construi o pasarelă pe acolo. Da. Pe care să treacă oamenii, pe deasupra. Între Bethesda, numai... de la da. Bethesda către Lidl. Și întrebare. Dom'le, că chiar ieri erau niște cetățeni să evalueze zona, să vadă cum poate fi construită. Ok. Corect. Proiect. Cât durează? O lună, o săptămână. Că e proiectul în altă parte, dai copy-paste. Bun. După aia cât durează? Cu încă două luni, cu nu știu ce, cu proiectare, cu execuție, cu licitație, cu așa, cât? Dom'le, cât ar putea fi în cel mai fericit caz? La vară. Păi da, a trecut Paștele. Fii atent aici, o întrebare interesantă la un telespectator. La un telespectator și mai interesant, și mai inteligent decât... Decât noi, care e clar. Da. De ce avem oare semafor acolo către unde se face la dreapta, la Denis și la General Construct? E așa un trafic? Era nevoie de atât de multe poveste? De ce oprești la 10 metri de... Și lumea merge... Na. De ce se fac reveloane numai într-un singur loc de ani de zile? De ce nu se fac și în partea cealaltă? Chiar nu există... Nu, dar de ce se fac la acolo asta? De ce toate zilele Suceve? De ce toate reveloane se fac acolo? Adică, vezi, lumea începe să se pună întrebări, așa, aiurea. Aiurea! Total aiurea! Total aiurea! Total aiurea! Nu spun că cei mai mulți ascultători... Telespectatori... Cei mai mulți telespectatori nu sunt supărați pe noi. Sunt supărați pe situații că lumea înghite. Și înghite aiurea. Da. Vezi? Eu nu sunt supărat pe Ion Lungu că a găsit soluția asta. Hai ca să înțelegi. El este un om. El este un om cu o echipă în spate. Am mai discutat că eu nu înțeleg ce naiba fac consiliere domniei sale și de ce nu-i dau soluțiile cele mai bune. Dar domnul Lungu nu este obligat să fie geniu. Domnul Lungu nu este obligat să găsească nici adevărul și nici să fie, cum să descopere diamantul. Nu, domnul Lungu lucrează cu niște oameni, lucrează pe niște lucruri date, așa a gândit domnia sa. Sucevenii, după 4 ani de zile, îl evaluează și îl aleg sau nu-l mai aleg. Că de 4 ani de zile asta se întâmplă. Dacă îl mai aleg sau nu-l mai aleg pe domnul Lungu. Nu există altă discuție. Ei, de fiecare dată, e a 4-a oară când Sucevenii au analizat și au spus că domnul Lungu o fi făcut bine, o fi făcut rău, deocamdată rămâne primarul Sucevenii. El vine cu soluțiile astea. Soluțiile acestea sunt emise, sunt venite ca urmare a solicitării domniei sale, da? O solicitare absolut justificată, legitimă, dar care are în spate o gândire a unor flăcăi, a unor așa ziși experți. Noi ne putem da cu părerea aici, suntem mai mult decât obligați să o facem. Ar trebui, și iarăși revin, hai să ne implicăm cumva, hai să facem ceva, știi? Punem o întrebare, de ce numai unii trebuie să piardă și numai altul, alt mult trebuie să câștige, da? Bun, o întrebare absolut firească. De ce este enormitatea aia acolo în față, care, de ce sensul, așa s-a gândit sensul giratoriu? Ok, chiar nu putem gândi altfel. Dar ții minte că discuția asta a fost și cu sensul giratoriu din centru, că își puseseră ăia pe nu știu câți ani... bățul ăla și n-aveai voie să-l muți de acolo? Că da, trebuia mutat sensul giratoriu un pic mai. Că acum, mai. Sensul giratoriu din centru funcționează. Trebuia... Măi, noi suntem, noi, vorba ta, suntem obligați să punem întrebări, să fim răi, să... Nedrepți. Hai să râzi. Avem și dreptul și obligația avem dreptul să fim nedrepți. Fii atent. Era sensul giratoriu, dacă țineți minte, stimați telespectatori, de la intrare în Fălticeni, strada Sucevei, uite, au făcut așa sensul giratoriu și, hop, l-au mutat vreo jumătate de metru mai încolo. Am sărit în sus. Băi, frate, proiectantul era beat, că a pus rău, că executantul care a făcut, știi, adică mă duceam la toți, căutam vină. Vina ne aparține și nouă. Vreau să spun că sensul ăla giratoriu funcționează impecabil. Bravo, acolo. Felicitări. Și am zis, și am recunoscut, domne, e greșeala mea. La fel am făcut și când s-a proiectat și s-a gândit sensul giratoriu de pe, din Șcheia. Da? Intrarea.
da, în, da, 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 ieșirea cu toate astea. Am zis, bă, ce tâmpenie, ce nu știu ce, ce nu știu cum, că nu-i bun, că e rău, că e nu știu ce. Doamne, eu recunosc și de fiecare dată am să spun la fel. Am greșit în a evalua atunci. Eu sper să greșesc și aici, dar nu știu de ce. Nu cred că am cum să greșesc. Cel puțin de data asta. Mai discutăm. Ce? Mesaje? Da, uite un mesaj interesant. A treia, referitor la materia, a treia da. Bandă în sensul de la Iulus nu încape. Acolo ai trafic greu și autobuze. Vor trece pe sens călcât pe ambele benzi. Nu au cum să se încadreze. Da, uite, să știi că un numitor comun în ecuația asta da. Sunt benzinăriile Ayatollah-ului tău. Nu e Ayatollah-ului meu. Bă, acolo e și în partea asta altă aici unde ai ANL-urile, să știi că iarăși o problemă. Ce problemă? O problemă. Adică, de ce? Spre exemplu, oamenii ăștia care locuiesc aici la ANL-uri, da. Asta de la dacă vor să plece la Fălticeni, trebuie să facă un ocol prin centru. Să... Vrei să spun care e soluția și am explicat-o și știi de ce nu se pune în aplicare? Dintr-o prostie, dintr-un orgol. Știi care este soluția? A. Să muți semaforul care oprește cu 10 metri mai la deal. Să poată facă... Și greu? Da. Foarte greu. Pentru că e greu. Știi ce înseamnă să desfințezi un stâlp da, și să-l muți 10 metri mai la deal exact din benzinărie, la ieșirea din benzinărie. Dacă vrei, faci în față, dacă vrei, faci la stânga. Fac la stânga și cei care intră de la ANL-uri. Te poți duce în ce zonă din oraș vrei. Nu se vrea, Marius. Tu principi că nu se vrea. Marius, tu... Vorbești serios? Tu înțelegi că e atât de simplu. E, știi unde este acum? E imediat după ieșirea de la blocul la ANL. Muți semaforul ăla. Un semafor. Îl muți cu aceeași frecvență cu ce vrei tu și nu împietează cu nimic traficul. Îl muți puțin mai la deal. Exact de unde iese de la benzinării. Dacă nu cumperi de la direcția agricolă de acolo, mai cumperi 2 metri și dar nu strada. Trebuie să mai cumperi 2 metri, crede-mă pe cuvânt. Îl muți efectiv. A, dacă vrei să o tragi lui Dan Cușnir, că despre el e vorba, că nu-l înghiți, îl muți semaforul, știi unde îl muți iar în buză, în față, nu poate să nu mai intre nimeni. Nimeni, știi, să nu mai, ca ai lui din benzinării să nu facă stânga. Dar nu e logic, că te gândești, băi, dar nu-i fac bine sau rău acestui om investitor. Fac bine sau rău un zeci de mii de suceveni care rulează pe acolo în fiecare lună, care de fiecare dată înjură. Și știi ce fac? Fac stânga acolo, ori întorc în loc, ori fac stânga pe undeva eu, pe la... Eu sunt foarte curios ca cifră de afaceri. Nu că mă interesează business-ul în sine, dar cât îl avantajează faptul că e fix în giratorul ăla. Din punctul meu de vedere, e foarte nasol. La ce te referi? La... La bazar. La bazar? Chestia aia de mijloc? Nu. Dar ce? Benzinăria de care vorbim. Dar nu a făcut. El a făcut-o, era înainte. Era înainte. Între timp s-a dezvoltat tot. No, păi la fel și cu bazarul, știi? Bă, ce caută bazarul aici? Deci, serios? Adică bazarul era înainte de a fi toate alea. Benzinăria aia stă de acolo de... Da, uite, mai este o poveste. Vrei să spun o chestie? O gândire foarte aplicată. O gândire foarte corect. Hai să râzi. E nevoie de așa ceva acolo. Hai să vorbim cu omul. Hai să discutăm ca niște oameni relaxați, oameni responsabili, om bun. Bă, ar trebui să treacă șoseaua chiar prin mijlocul magazinului. Avem nevoie. Pleci de acolo, îți dăm bani corecți, te relocăm, la fel de profitabil, gândim o soluție, dar nu la modul, hai să o tragem lui ăla ca să-i facem locul celălalt. Nu. Gândim, hai să vedem cum rezolvăm cu adevărat, pe termen lung și foarte lung, o problemă pe care o avem în momentul de față. Da. Și facem într-o dezbatere serioasă, corectă, nu vrăjeală de genul ăsta... Mai atu o schiță, mai vezi despre ce-i vorba, mai micșorăm un sengilatoriu, mai mărim o bandă, mai desfințăm o stație de autobuz, dar spun, ilogica, care se întâmplă acum. Stația de autobuz care e pusă imediat după ce ieși din sengilatoriu. Prietene, da. Prietene, știi că oamenii se dau jos, se duc la pod și traversează drept în parcarea de la benzinării. Bă, tu înțelegi, este absolut aberant ce se întâmplă în momentul de față. Deci, tu vii, da, oprești în fața, la bazar, treci de bazar, de sens girator, oprești autobuzul, hâr-mâr pe acolo, e o nebunie întreagă, îți dai seama că nu se încadrează exact, e o adevărată poveste, aia vin în viteză, claxon, se blochează tot, Marius, se blochează tot. Se dă omul jos, trece către mall, da, către Iulius Mall. Unde trece? Trece prin casa ta, Marius. Trece prin parcarea omului, că e parcare privată. Dar a prins când e. Da, da, așa. Băi, asta e delicioasă, mi-a zis Elena Ghiț. Cu țigara prinsă. Păi trec dacă prin benzinărie. Păi tu înțelegi? Prin benzinărie. Prin benzinărie. Deci e absolut... Bă, stai de multe ori și spun, m-am stat într-o zi și mă uitam, zic, nu se poate așa. Ba da. Vor să parcheze, ducă la bazar, că n-au chef să parcheze la Eurus Moște. În parcarea aia, zic,
blochează toată benzinerea. Bă, n-am nimic cu omul ăsta, nu mă înțelegi, dar văd ce se întâmplă acolo. Deci este dezastru, este dezastru. De ce ai gândit în felul ăsta? Stai, da, stai, că mai sunt supărat și la Iulius Mol. Da? Că, bă, aia de la Mol, îmi cer scuze, nu am menționat, că câteodată e o parcare, cea mai parcare la ei, da? Deci, e parcare o parcare mai... Da, e lor. Da, e lor. Deci eu așa, e full aici la intrare, parcare goală, și full aici la capăt. La pentru bazar. Bă, dar de ce aici sunt mașini și aici nu? Pentru că ăștia merg la bazar. Corect. Păi n-au voie să parcheze la noi. Corect. N-au voie să parcheze. Dar de ce n-au voie să parcheze la voi? Pentru că este parcare privată. Așa și? Ei, pentru asta... Așa îți va spune domnul Lungu, pentru că e parcare privată. Dar nu domnul Lungu, că nu l-am întrebat pe dumnealui și nu am o problemă. Eu să spun ce va spune domnul Lungu, pentru că de-aia ai să întreb. Pentru asta le ducem noi clienți la Iulius Mol. Pe banii noștri. Așteveniu care pentru subvenția... Nu, dar erau foarte supărați și doamne, că nu știu ce o să facem. Au pus la un moment dat... Vezi că lucrurile sunt strâmbe? Păi strâmbe. Vezi că lucrurile sunt strâmbe? Vezi că nu așa trebuia făcut? Vezi că nu așa funcționează un sistem corect? Nu trebuie pus... Păi stop atunci, joc. Dacă tot stop aplici joc, legea stop asta, stop nu joc. Te supăra. Du-te la Kaufland, da? Uite, că pronunțăm pe toate, barem să nu fie niciunul supărat. La Kaufland, da? Dimineață, da? Bă, n-ai loc de parcare. Deci dacă te duci la acolo să-ți cumperi pâine și aici nu știu ce... lângă poliția municipală. Exact. Eu dimineața deci, când mă duc la Kaufland la ora 6 și 5... Nu la 6, băi, lasă-mă cu ore de astea 6 și 5. Că atunci zic, se deschide la sală. 10, da? Da. La 10, du-te acolo, la 10. N-ai loc. Bă, nu găsești un loc. Tot. Zici că în Kaufland e nebunie. Nu, sunt la poliție, sunt la Centrul Cultural Bucovina. Zici, bă, la ce vrei peste tu? Peste tot numai... Îți disperați ăștia la Kaufland, bă, ce să facem? Ei au o problemă. Da, ei au o problemă. Ei au o problemă. Da, dar măcar își fac reclamă. Da, mă, dar au făcut de la bun început. Deci au fost Marius, foarte bine sistematizați, pricep, parcare generoasă. Pricep că vorbim semaforizare pe banii lor. Eu pricep, zi. Uite, tot așa, trece de pieton la 2 metri de sensul giratoriu cu muș de la fostul Modern spre Mărășești. Când prinzi elevii pe Ștefan, se blochează sensul giratoriu. Corect. Atât de multe aperații. De-aia îți spun, eu am sentiment că este nevoie de un city manager. Vorbesc serios. I-am spus și domnului Lungu. Domnul Lungu, în general, tu știi, crede că le știi pe toate. El nu interacționează cu noi, cu presa, foarte, foarte corect. Nu-i prea place să fie criticat, dai seama. După 16 ani de zile când ai fost primar, nu prea îți convine să te critique lumea, pentru că, acum, și repet, el chiar a făcut ceva așa cum s-a priceput. Dar eu nu-l critic pe domnul Lungu. Eu critic situația asta pentru că mie mi se pare că sunt avantajați. Bun, trecem peste subiectul ăsta. Da. Domnule, nimeni din primăria Suceava n-a primit niște atribuții pe bune să spună, să se adune directorul tehnic, directorul de la urbanism, directorul să spună, bă, hai să rezolvăm naibii problema asta. Adică să-și pune toți să se descalțe, să lase haina intereselor personale deoparte și să spună, băi, hai să rezolvăm problema asta. Uite cum vin mesajele. Și nu le comand eu, să le comand. Da, până acum am discutat prostii, de alea nu știu ce. Deci în două secunde, lumea este mai mult decât nemulțumită. Bă, mai mult decât nemulțumită. Poliția rutieră suceveană nu interacționează cu primăria. De ce? Dumnezeu știe. Nu există colaborare reală. Există colaborare instituțională, toți vorbesc frumos, bună ziua, te naibii. Dacă s-a schimbat pe la poliție, poate nu mai are domnul primar numărul lor de telefon. Dar nu există o chestie ca lumea. Prefectul Sucevii, de-aia să sune prefectul la poliție să întrebă de ce nu... Abuz în serviciu. Abuz, te acuz de abuz, adică nu mai... Ăsta e momentul. Oamenii sunt mai mult decât nemulțumiți. Dar... Pe de altă parte, cu ce venim, cu care este contraoferta noastră? Noi doar criticăm. În partea cealaltă, de exemplu, da, la PSD, ALDE, unde ar trebui să vină băieții cu idei, deocamdată... Ne lasă-mă că am văzut editorialul tău de pe News Bucovina, foarte interesant. Ți-a plăcut și ție? Ți-a plăcut și ție. Asta nu înseamnă că fac deja, că exult. Nu, dar mi-a plăcut. Ți-a plăcut ideea în sine? Da. Dar este evident ce se întâmplă. Nu, dar cine a întrebat ieri? Da. La revedere. Hai mai repede. Să dăm pe altă întrebare? De la Ghiță. Uite, ca să dăm Cezarului Cătălinului publicității. Săptămâna viitoare, când începe conferința de presă, intrăm direct cu sesiunea de întrebări, ca să le prindem live. Da? Asta la rugămintea fetelor de la regie. Din regie.
Ca să fie treaba bună. Ca să prindem și sesiunea de întâi întrebări, punem, schimbăm. Și între domnul Marius Cocoș. Domnul Lungu, am o întrebare, hop, și blocăm pe om. Să vezi tu ce emisiune interesantă și ce audiență facem. Problema stă la modul următor, că fiecare conferință de presă, normal, își are rostul ei, pentru că sunt informații care trebuie aduse. Marius, e singurul om care are agendă publică, care o comunică și care săptămânal dialoguează cu presa chiar de câteva ori pe săptămână, fiind invitat la emisiuni. Și la noi este invitat de foarte fără multe discuție. Ori. Deci, închipeți că omul ăsta chiar se preocupă. Bă, comparativ cu alte instituții... Deci nu are rost să comentăm. Alții sunt inexistenți. Tocmai de-aia face parte din discuția noastră. Inclusiv în această dimineață atât de mult. Și n-am terminat. Pentru că Ion Lungu salut acordul parlamentarilor de Suceava pentru susținerea legii de transfer la municipalitatea 161 de hectare de teren. Domnul deputat Alexandru Băieșanu vrea ca 500 de hectare de teren de la ADS să fie transferate către primăria Suceava. O fi având vreun interes? Publicitate, revenim.